Să auzim de bine panicarilor! În cupăr! Bătărie sprâncenată! Răscula statul, băierule, pun mâna pe topoare și vin în coa. Cheamă arnăuții! Thank you.
acest frate de stejar. Va crește gorun falnic, fie ca frunzișului să vorbească vântului și vântul să ducă în cele patru zări faima voastră de voinici, cât o fi lumea și pământul. Zăpada, să-mi pun în spinare cu joc cu hăl de lup. Eu zic mai bine pe iarnă să ne tragem. Dezleagă-mă, capitane. Vreau să plec. Ce-i, bă? Ai intrat frica în tine? Dezleagă-mă. Dacă mai scoți o vorbă, te joc în picioare. Trebuie să punem mâna pe Jianu cu orice preț. La mine când vine noaptea, parcă vine moartea. Așa e. Că seara te culci în patul tău și peste noapte vine Jianu și rămâi calic. Tocmai el, un boier, un Jian, Iancu, un zurbagiu, dă apă la moara Vladimirescului. Nu să ascult voi cărările voastre, v-am chemat. Mai bine dezlegați-vă băierele pungilor să întărim poterele. Hai, hai, hai! Doamne! Sus! Fanii! Fanii! Voi adumi tale mărite bani. Sărutăm dreapta. De când ne-am văzut, te-ai mai împlinit, nășicule. Țineți mâinile acasă, boier Ianache. Mai bine te scăpăm în cristelniță nemernice. Și ne ajungem să bat fecioar de boier, tâlhar la drumul mare. De nășicule. Dar știu ce ar păți dinainte s-ar feri. Să ne trăiești, boierule! Uleu, mâică, ce de galben! Tine s-a sus! Hai, nu vă știți! Cu curaj! Jumnea tale! Să auzim de bine, nășicule! Ați face bine să mai lungiți o țâlă, tai fasul, și să nu vă luați după mine. Am afară niște băieți cam sperioși. Cum dau cu ochii de barbă boierească, cum să lovozesc pistoalele? Să stai legăturile nemernice. E dres, boierule. Nu se ating plumbii de el. Parcă-i frate cu dracu. Fă-te și tu, frate, cu el, dar dă-mi-l în mână. Cu ce, boierule? Bani n-am, oameni n-am, cai n-am. Îți dau bani, cumpără cai, năimește oameni, împânzește Oltenia cu potere. Dar ține minte, capul lui sau capul tău. Știi ceva de Iancu? Ne primește mare Moș Ștefane. Văd bine că
s-a ales, din tine să nu mai ies, din tine să nu mai ies. Că am intrat copil blazin. Răstoarnă trai, statite, poate mai găsești ceva și pentru Mutulii, Galus. Aș răsturna-o și pentru mine, dar e goală, ce să-i fac? Să-i dau poate răbdări plăjite. Iancule, dacă am dat drumul oamenilor pe iarnă... Nu spargem ceata. O iarnă la căldurică înmoaie omul. Și caii vrei să degere? Îi ducem la Ionica. Surioare sunt ziene. Presărate prin poiene. La rase de lună. Ferit de furtună. Ieșit, surioare. Lui Iancu în cărare. Meniți-l de bine. Mânați-l la mine. Pe poteci de munte. Doar de el știute. Feriți-i potecile, risipiți poterile, să-l văd repeșor, la mine în pridvor, că mă frâng de dor, de dorul Iancului, Iancului și Ianului. M-auziși? Păi da, cum naiba le potrivește așa, mai Ionica? Mi-ai stricat de scântecul. Și se întorce împotriva ta dacă... Asta ce mai fu? Nu râde, păgânule. Tu n-ai niciun Dumnezeu. Ce mai trebuie Dumnezeu dacă te-am pe tine? Am bătut 7 hotare ca să dau de tine. Măcar să-mi fi lăsat vorba la moș Ștefan. Mai Ionică, nu te mai omoră cu firea. Când e să te ia dracu, te ia și din brațele popii. Tu râzi, ce-ți pasă? Dar eu săr noaptea din somn și tot mi se pare că te văd agățat în ștreang. Și până la zi eu nu mai dau o chingeană. Te-ai săturat? Ca la praznic, Ionică. Atunci, hai să-ți arăt ceva. Știu, mi-ai găsit cal. Ți-am găsit un balan frumos. Dar acum am altceva. Asta ce trece, mai? Când or face pui, încui pui într-un țarc și pe ei scot. Și lași puii să moară de foame? Nu, ca amândoi. Și ariciu și aricioaica dau fuga să caute iarba fiarelor, să spargă lacătul. Că numai aricii cunosc iarba fiarelor. Eu îi pândesc și cum sparg lacătul, iau fierul de iarbă și ți-l dau ție. A, ca să mi-l pun după ureche? Nu după ureche. Îți crestezi degetul și îl bagi sub piele. Se vindecă iute. Și de aici încolo ești dres. Că cine are iarba fiarelor, e ferit și de fierul hangerului și de plumbii durdelor. Ferească-mă de orice, numai de ochii tăi, nu? Uf, Iancule, Iancule, fierbe inima în mine și ție ți-ar te năzbâtii. O fi un pui de drac. A venit vremea aia să ne liniștim și noi. Că am ajuns să mă tem și de umbra mea. Cine să știe, Ionica? Stau zi și noapte cu inima pierită și mă gândesc că te udă ploile și te bat arșițele hăituite arnăuți. E jale, Iancule. Fetele de seama mea sunt la casele lor. Thank you.
Frumos mai bun anunț, Daionico. Așa să-l cheme, Iangule. Rămâi cu bine, bătrână. A venit vremea să odihnești și tu. Ți-o fi ajuns și ție. Te las cu bine, Ionico. Mare bucurie mi-ai făcut cu balanul ăsta. Mergi sănătos, Iangule. Am să te aștept. Jene, dă-te prins! Aruncă pistoalele! Și pălalt! Hei, cai! Îl prindem viu!
Unde mi l-ai lăsat, Bălane? Du-mă la el, Bălane! Mă duc să-ți aduc ceva de mâncare. Nu, unde sunt? La mănăstirea Necumiru. Te-a găsit Luța Țiganca. Zile și nopți întrești ai spătut. Avea fierbință la mare. Mai știe cineva că sunt aici? Corcotel. Ia să vedem, mai arzi? Nu iertat vreodată, Tincuță, pentru că rău ți-am făcut. Te-am iertat de mult, Iancule. Ce-a fost adus? Și rog-te despre asta să nu mai vorbim. Trebuie să plec. Nu mă rabdă Raiu. Ba, o să te rapte. Am să te încui cu 7 lacăte și de pleca nu pleci de aici până nu te înzdrăvenești. Corcotel, el! Blagosovește, maică stariță. A sosit mocanii cu 50 de putini de brânză de la stâna noastră din Sohodol. Ce poruncești? Ce ziceai, Fevronie? Lași-mă din gură! Oprește jumătate pentru nevoile sfintei mănăstiri. Lasă-mă să spun! Așa o bucățică mică de mai încet, poate. Iete așa, freșcu. Du-te la târg cu ele, dar vezi de le dă pe un preț bun. Ca să nu mă brintească, mă, prostule! Filote, spune jupăniții Tincuța cu aștept cu masa. Ascult și mă supun, maică stareță. De când e aici? Cine să fie? De ce te ascunzi de mine, Tincuțo? Mi-a fost teamă cu să-l alungi, mătușa. Și ce-ai fi vrut? Să sar în sus de bucurie că s-a ieșit din nou zănate cu un cale? E rănit, mătușică. Cine l-a pus să se înhăiteze cu lotrii?
Nu zic că a făcut bine ce a făcut, dar... Unde se mândria, fată? Te lasă în tot logodnic, să ajungi de râsul lumii. Pe tine-o ca la feteancă și tu îi mai ții partea. Ce să fac, mătușică? Știi bine că am vluțăluit. Că de-aia am venit aici. Să fiu în locul tău. Nu m-aș înjosi până într-acolo să ajung slujnica Jeanului. Eu atâta spun. Cum se îndrăvenește să-și ia drumul lui, că tu l-ai pe al tău. Dă-mi putere să trec și cumpăna asta. Ajută-mă să-mi găsesc pacea și liniștea dinainte. Iar eu, Doamne, ca mulțumire o să îmbrac 3 policandre la 3 biserici și o să fac danie Sfintei Monastirii Evangheliei Polite în aur cu fericături de argint. Să dai năvală în Sfânta Mănăstire. Ne rugăm de iertăciune, Maică Stareță, dar porunca-i porunca. Trebuie să cercetăm să-l găsim pe tâlharul de Jeanu. Sfântul Lăcaș nu ia de post pentru lotrii, afară, pângăritorule! Am să mă plâng banului Andronache. Da, plânge-te și lui Vodă Caragea, dar lipsește din ochii mei! Hai! Să-i spui măritului tău ban să-ți dea 25 de bice și să nu mai cuteze să-mi trimit aici și scoade! Cum să-ți mulțumesc că le-ai scăpat, mătușe? Nu-mi mulțumi. Era o datorie creștinească. La fel făceam pentru ultimul țigan rob. Mătușică? Uite, lume nouă, lume nouă! Te închinăm cu plecăciune, Maică Stareță, și bine te-am găsit! Fii binevenit! Tot pe drum, tot arhon slugere! N-avem încotro, Maică Glafiră! Ne împing nevoile din urmă! Nici vorba că rămâi peste noapte la noi! Mă rog, cu voia domniei tale, ne-ar prinde bine o țără de somn! Un pat moale se găsește oricând aici pentru domnia ta! Ia! Bun găsit, Nuțu! De departe vii? De la bănie, fusei cu o jalbă. Ai vreo pricină? Nu eu. Niște moșteni de pe vădăfia mea. Se lasă greu banul, dar nici nu mă las până noi dobândit dreptatea. Chiar de-o ajunge până la divan. Luțo, cheamă argații să îngrijească de cai și tu pregătește de cină. Dar pe aici cum ar merge? E așa, cum știi, slugere. Maicile trudesc și se închină. Eu cu bătrânețile. E, Maica Glafiră. Toate ar fi bune, dar am necazuri cu tincuța. Eu știam copilă bună. Da, e bună, dar n-are noroc. Când să zic și eu, Doamne ajută că-i mai trecuse focul, pică pe capul nostru zănate cu el mic din neamul jienilor. Ia-mi cu aici. A venit? Da. Spune-mi. Știe cineva că eu mă întâlnesc aici, la domnia ta, cu boier Samurcaș? Măi, se poate, slugere? De dimineață te așteaptă. Nu l-a văzut nimeni venind că eu fusem la mărit. Lasă, că am eu grijă de asta. E o portiță ascunsă de care știu numai eu. Hai, intră! Numai cu puterea vom aduce dreptate pe pământul nostru. În pielea boierilor divăniți am să fac nojițe pentru opincile țăranilor mei. Trebuie să ți-i apropii, Tudorin. Pe cine? Pe viermii care și-au vândut țara niciodată! Uit că i-ai pe turci în spate. Eu sunt gata să mă unesc cu Ipsilande. Dacă azi zbândim, trebuie să pornim amândoi deodată. Ei, așa îmi place, Tudorin. Numai alături de terie putem lepăda jugul otoman. Eu nu zic ba. Maica Eftodie, ce sfânt prăznuim pe ziua de azi? Sfânta Minodora, Maica Stareță. Și voi nu trageți clopotele pentru Sfânta Minodora? Ascult și mă supun. Ce-ți vine răbrez să pleci, Dacilea? Iar nu tu casă, iar nu tu masă și cu nebunul la dânspiru, după coada matale. Aici nu te plouă, nu te ninge și jupâniții îi lucesc cu ochii ca la dracu când se uită după alte matale.
Și pe urmă, mâncărica, mâncărică, căldurica, căldurică, jupânica, jupânică, dacă ar fi după mine. A venit. Stai cu minte. Nu asta. El. Să rămână frumosule. Nică Tudore. Ce faci, măi, îndrăcitule? Ce să fac? Pe dracu, Ghem. Hai, poftește. Poftește. Corcodele! Corcodel! Dă fuga și adăugă de vin. Ai venit? De îndată. Și de care? Ăștia ți-au și ridicat spânzurătoare, Iancule. Cum mi-o fi norocul? Ce-am luat pe mere, dau pe pere, ce să fac? Ar mai fi multe de făcut, dar n-a sosit încă vremea. Știu eu unde v-ați, domnia ta. Da, cu nădejde am sat, te culci nemâncat. Izbăvirea numai prin ridicarea norotului se dobândește, Iancule. Ne furăm căciula, Nică Tudore. Cum te mișcă o țără, cum te trezești potopii din toate părțile. Pe cine cel doare de noi? Chiar dar fi așa, Iancule. Măcar știe lumea de noi. Și cu cine alegem, Nică Tudore? De domn Fanarios tot o să avem parte. Țăranul tot obidit rămâne. Și o să pierim de pomană. Dar fi să fie cum zici tu, avem datoria să încercăm, băiatule. Un neam care nu-și apără ființa nu-i îndrituit să-și aibă loc în istorie. Știi ce văd oamenii mei? Cum? Unde sunt oamenii mei? Nu știu. Nu știu. De ce te-au pus aici? Să-ți prind urma și să-i dau de veste lui Spiru. Cine va da pe mâna păterii? Viu sau mort? Veterinarul Ian Cristianu va primi o răsplată de 1000 de galbeni. Auzi o vorbă, l-ar năuțește. Dă-i de știre lui Iancu că Spiru pornește cu trei potere. Vrea să-l încolțească pe piscul păcii. E va da viu sau mort! Pe drag, Iancu și Iancu!
aflat ceva? Îmi dă tuta, da, Dobrița, plosca asta. Zice că câinea galbenă îți place. De oamenii ai mei nu știe chiar nimic, nimic. Mi-aș putea să văd prin piatră, să văd unde miciată. N-ai tu de ei. Cine știe dacă amărăția nu mușcă pământul acum? Știu ei să se ascundă. Și nici Spirul nu a apucat să caute piatră de piatră. Eu zic așa, că cea mai bună socoteală ar fi să te ascunzi o vreme la mine până să ori mai potoli lucrurile. Crezi că mă rabdă inima? Ia urma oamenilor. Tu du-te acasă și așteaptă semnă la mine. Iangule, nu te duci. Măi, Ionica, tu ești turc. Înțelege românește. Ce am de făcut nu-i treabă de femeie. Iancule, fost întreprinsă la apropo de Spiro. Pe unii au omorât, pe alții ne-au fărâmat în bătăi. De berea, nu de băieții mei, știi ceva? Nu știu, dar umblă vorba că le calcă pe urme. De 3 zile țin agățați în ștreang și nu le lasă să îngurame. Căuteți-i din ștreang! Îngropați-i creștinește, Lelițe. Să-ți dea Dumnezeu sănătate, Iancule. Ia, măi, fată, cât ți-o trebuie. Să rămână. Dă punga înapoi, fata mea. Ăștia nu-s bani buni. Că numai necazul ne-a dus. Asta ce vorba e, funcheșule? Vorba dreaptă, nepoate. Că domnia ta pleci pe aici încolo și noi rămânem să ne jupoaie arnăuții. Vorbești ca un fricos, funcheșule. Dacă n-ați fugit ca puternicile din fața lor, nu și-ar mai face ei mendrele. Ne-am împotrivit la cimitir și uite ce am dobândit. Eu zic să ne lași cu necazurile noastre și domnia ta să-ți vezi de ale dumitale. Îți meriți soarta, omule, că ți-a fost mai ușor să te îndoi din șale decât să stai cu fruntea sus. Așa o fi. Dar domnia ta ce faci? Când loc să-i stârpești, mai rău ia țâți. Și greu rămâne tot pe umele noștri. Dă-i punga ei încă o dată. Că ce e de haram, de haram se duce. Una vorbim, bașca ne înțelegem. Nu pricep că trebuie să dau de oamenii ai mei? Ce vrei, să-i las de izbeliște? O să te omoare. Că pe tine vor să te prinsă, nu vezi? Pe capul tău a pus preț. Pe piscul lui aici numai vulturul ajunge. Ce ai zis? Sunt pe piscul lui Poaicei. Ai știut ce nu mi-ai spus? Dacă și tu ai ajuns să mă minți, înseamnă că n-avem ce căta împreună. Pe cai!
Aduceți paie! Titel Ghițulese, vinovat de tâlhărie, nemernic fără de minte, care a fugit de la Ocnă. S-a înhăitat cu tâlharul de Jianu pentru a da o pildă tuturor acelora care nu se supun legiuirilor ocârmuirii, se osândește la osânda ștreangului. Mulțumit de judecată, tâlhare. Așa. Mulțumit. Că putea să fie și mai rău. Cum mai rău? Păi da, că pe jirtul ăsta putea sta Jianu. Și în locul meu, domnia ta. Afară! M-a făcut mama molteană, mă, puișor de craioveană, mă. Molten sunt oltean, îmi zice să vă întreba, nu mă duce, măi, mă. Sărum la boierule. Ce-i cu tine, Ionica? M-am grăbit să-ți dau de știre că lipițanca aia Măriei tale a pătat doi mânși. Doi? Ăsta e semn de belșug? Și numai pentru asta ai bătut tu drumul până aici? Ar mai fi de noi zapisele, că nu ne-a mai socotit de când trăia tata. Să treci pe la canțelarie. Măria ta. Ce mai e? Știi, Măria ta. Hai, spune. Ți-a dus aici ceva în dar. Oho, frumos cal. Și ce-mi cer în schimb? Am și un necaz. Spune. Și noi, Măria ta, mă poți ajuta, dacă ai vrea. Măria ta are putere. Mi-e greu să îndrăznesc. Păi îndrăznește, hai îndrăznește. Iartă-l pe Jianu. El te-a trimis? Nu, Măria ta. Și nu trebuie să afle. Că dacă află, nu mai calcă pragul. Măria ta nu-l cunoști, nu-i om rău. Dar e ca lupul încolțit de câini. Mușcă și el că n-are încotro. Mă pun eu, chezaș. Îl ierți? Tu-ți dai seama ce-mi cer, fată? Dacă-l ierți, ar intra și el în rândul lumii. S-ar așeza la casa lui și s-ar face om de treabă. Bine, fată, du-te. Mai ierți? Du-te liniștită, Ionico. Și ai grijă de mânjăcei mei. Sănătate și viață lungă să stea Dumnezeu, Măria ta, că inimă bună ai. Aduceți-l înapoi pe tâlharul acela lui Jianu. Hai, duțică, te duce și tu, ai. M-a iertat tu vreodată că te păcălii cu chimirul ăla? Că tu crezi că ai bătut în năsturii de aur și era alamă curat? Dă băululea de tutun. Ia-o, straja. Care o mai fi? Muțulică, ia uite, mă. Dacă o ții tot așa, praful se ajută berbecul tău. Să zici, bă, da, prost, să-ți rămână măcar coarele, să ai și tu ce roade. No. Dați-vă mai aproape. Mâine în zori, izbim tactul poterii. Dăm foc. Să nu rămână piatră pe piatră. Și nu iertăm pe nimeni.
Ne-am împuținat rău, Iancule. Cât om fi? Vezi, bă, că mai scăpară. Care o fim? Dacă o fi duțic al moșanului, dau-i cu sai drăci și îi lași chimirul. Da, nu-i spui care nasul de alam. Să n-am al dracului dacă ăsta nu seamănă cu tite. Seamănă, seamănă, dar nu răsar. Nu e tite, nu e. Ce te zic, că te-ai prostit? Ori ai răbugăinilor. Ce-i cu tine, mă? Ce să fie? Veni și eu. Cum ne-ai găsit? Păi mi-a spus rei. Care e ei? Aldebanul Andronache. Ia ascultă, bă, nu-i fi voi scoadă. Nu sunt, zău nu sunt. Cum o să fiu? Că mă chemă banul de răși și îmi spuse că sunt zlobot. Dar eu nu veni să cred. Cum? Așa pe degeaba, așa pe degeaba, zice el. Și el pe toți ei care se pleacă până la Sfântă Mărie. Tite, dacă te-ai vândut, omor. Dacă mă omor, capitane, pe urmă să-ți paie rău. Că nu m-am vândut. Așa o fi. Slobozește-i pe ăsta ca să ne prinză pe toți. Tu crezi că ne iartă? Bă, tu e sur, n-auziși? Până la Sfântă Mărie, că după aceea dacă ne prinde... Băi, Tite, fițar, starea ta, dracu. Tu mințiși, mă. Măi, Tilică, tu ai fi mințit o altă, mă. Dar acum te minți. Zău că așa e. Ei, măi, Codine, ce zici? Pe mine mă încearcă un gând. Numai de n-ar fi o vorbă așa. Până pun gheara pe noi. Că pe urmă știu ei cum să ne joghinească. Eu... Mie nu-mi plăc gândul ai bătrâni. I-am lăsat ca mai de... Eu nu m-aș duce acasă. E, parcă m-aș aduna și eu. M-aș lua cu Rodica. De, numai să nu se fie luat cu altul până acum. Ce vă veni, mai? Vi se făcut de ducă? Păi eu m-aș duce. Plec. Cât sunt eu viu, n-ai să pleci. Geaba te mânii, capitane. Am zis. Degeaba te mânii. Eu tot plec. Spiru mă iertă. Ucide-mă tu. Desleagă-mă, capitane, și pe mine. Și pe mine. Apoi eu-i pleca și eu. Mă-i duce. Și eu vreau să plec. Mă prinse dorul, capitane. Nu-i judeca aspru, Iancule. Te-ai hainicit tu, ne-ai căveren. Suflete de slugă. Pentru un dram de hodină, dacă ți-avea parte de ea, sunteți gata să vă vindeți credința. Vă place să pupați minei banului? N-aveți decât. Sunteți loboți. Cui a mai rămas o formă de bărbăție în el? Să știe că l-aștept să vină la Bâlciu Sfântă Măriei de la Caracal. Odinește-te și tu. Nu îndrăzim să te întreb că te văzui necăjit. N-ai dat de ei? Am dat. Mai bine n-aș fi dat. I-a prins poterea? Mai rău. Vor să se plece la mila banului. Îi iartă și pe ei? Cum adică și pe ei? Mi-a promis că numai pe tine te iartă. S-a făgăduit ție? Cine? Banu Andronache. I-am dus plocon cel mai frumos cal din Herghelie și l-am rugat să te ierte. Deci tu i-ai deschis ochii. În loc să te bucuri că poți ieși în lume fără teamă. Dar nu-ți dai seama, fată nebună, că tu i-ai ajutat să ne dezbine? Ce n-a putut face spirul cu toate poterile lui? Ai făcut tu cu prostia ta? De căra apă cu pumnul la rădăcina bradului trăsnit de la pintele lui Novac și tot mai ispășit rău pe care l-ai făcut.
Pitricule, nu te întâlniști cu niște pitici? Nu mă întâlni. Dar tu cum te rătăcești pe ce? Nu mă rătăci, că stau mai golea. Tata-i pădurar. Cum te cheamă? Rădița. Dar Petelica cum te cheamă? Iancu. Mă duc la pitici să-i împac, că s-au supărat pe mine. Dar ce l-ai făcut? L-am bătut pe Matei. Ăsta-i tot un pitic? Nu, Matei e un motan rău. Dar ce-a făcut? L-am prins la un cui de vrăbete, de-aia l-am bătut. Și mama mi-a spus că din pricina lui s-au supărat piticii pe mine și s-au ascuns prin pădure. Jiene! Nu mai e scăpare, Iancule. Iancu Jianu te cheamă? Mă păcălești, Iancu Jianu e o poveste. Rădiță, acum du-te acasă și fii cu minte. O să-i caut eu pe pitici, o să-i împac. Dar nu uita să le spui că Mateu e motan rău, tare rău. Nu uit. Acum du-te, du-te. Lovește, Jiene! Lovește! Hai să spui și laptele care l-ai sopt. Deslegați-l! Jiene, sunt gata să-ți iert totul. În genunchi în fața măriei sale. Lăsați-l. Eu, Vodă Caragea, gospodar al țării românești, mă milostivesc a ierta de toate relele ce au săvârșit Iancu Jianu. Și slobod este a merge oriunde, fără a suferi vreo zmintire din partea oricui. Voi să știu ce uneltește Vladimirescu împotriva ocărmuirii mele. Bietunica, Tudor. Abia dacă pridește cu datoririle slujbei. Jiene, răbdarea mea are margini. Mi-a venit știre că Vladimirescu umblă să ridice norodul. Așa e? Clevetiri, mai iată. Gura lumii numai pământul astupă. Pe a ta s-o astup eu. Înștrani cu el. Iartă-mă, dar nu-i altă cale. Treaba ta, Tincuțo, eu te-am învățat de bine. Să dea al de sus să mă înșel. Dar ține minte, dacă ajungi la Ananghe, ușa mea ți-e deschisă. Auzi că de ună ți-a dat dihănile. În o gradă la vase pădurarul din Ozana și oșcioarele din Opinci le-a înfulecat. Ci că umblă în haite, de-a lungul și de-a latul prin nămeți. Adulmecă de departe și hoți să apucă ce nimerește. Luțo, pune-ți pe tunsanie și taci. Dac, uite că dacă-n tăcut. Dar n-ai milă de sufletul meu tale, coconiță. Mai degrabă dau eu cu ghiocul, dau un bob, stânteciul din apă neîncepută. Să trep eu dacă nu ți-e scapă. Luțo, ți-am poruncit să taci. Du-te la sanie. Ce-ți și cu sângele ăsta care ierbe?
am luat. Furci ai luat? N-am luat. Pestole, ia tagane! Păi, tati, mergem la răzbel? Mă, tu când vorbești cu mine să taci și să faci ce sporon, ce schiocă din cauza lui stăpână, tu ne punem voi pe ele în băț. Numai eu pot să-l scap de ștreang. Scapă el și te afunzi tu. Cum mi-o fi ursită, mătușă? O parte! O parte! Îndurare, măria ta! Iartă-l pe Iangușian! Mărite, doamne! Ce este? Domnița Ralu dorește să se înfățișeze măriei tale. Mai căutați, fica mea? Voiam să-ți aduc pe jupânița Tincuța Calafeteanu să se închine măriei tale. Ești din neamul fostului meu ispravnic de Romanați? Sunt fica lui, măria ta. Bun om și de credință mi-a fost părintele tău. Te putem ați fi prielnic cu ceva? Vorbește fără sfială. Îi mulțumesc, măriei tale, pentru îngăduință. Te ascult. Soarta mea e în mâinile măriei tale. Ajută-mă și am să mă rog pentru viața și sănătatea măriei tale. Dăruiește-mi-l pe Iangușianu, măria ta. Ce e asta? A pătruns cu tezanța până și în casa mea? Dacă e o lege a pământului în țara asta. Legea pământului? Care lege? Aici eu sunt legea. Ce se întâmplă, doamna mea? Nu e bine, măria ta. Mahalalele fierb. S-au pornit mulți oameni în pace. Mi-auzi? Floricică șolalea, toți boierii se temea, până la boudă Caragea, până la boudă Caragea, până la boudă Caragea. Ce vor? Să vină la măria ta și să ceară izbăvire pentru Jeanu. Să mă închin în fața prostimii. Să mă umilesc. Am să chem arnăuții, să-i împrăștie. Am aflat că s-a înfățișat măriei tale fata Calafeteanului. Și tu îmi vii cu obiceiul pământului. Nu-i altă cale, măria ta. Mulțimea scornii și cântece tâlharului. Răzberița mocnește. E mai ușor să înăbușim scânteia decât să stingem vâlvătaia. Ce, ați înnebunit cu toții? Ați ridicat spânzurătoarea? Ridicat, măria ta. Chemați popa. Smerește-te, fiule. Sunt pregătit, părinte. Thank you.
Nu te mira de nimic. E spre binele tău. N-am crezut că ai să mă ierți vreodată. Taci! Îngăduie, Doamne. Sfânta taină a însoțirilor și cu mila ta iartă-le lor greșeala cea de voie și fără de voie. Se cunună robului Dumnezeu Iancu cu roaba lui Dumnezeu Catinca în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Ne legăm să fim credincioși unul altuia. Ne legăm să fim credincioși unul altuia. Ne legăm să fim credincioși unul altuia. Ne legăm să umblăm numai pe calea cea dreaptă și să ne supunem legiuirilor cărmuirii. Ne legăm să umblăm numai pe calea cea dreaptă și să ne supunem legiuirilor cărmuirii. Ne legăm să umblăm numai pe calea cea dreaptă și să ne supunem legiuirilor cărmuirii. Și să vegem ca niciodată cugetele noastre. Și să vegem ca niciodată cugetele noastre. Să nu cadă în ispita celor ce săvârșesc. Să nu cadă în ispita celor ce săvârșesc. Fără de legi. Fără de legi. Și să vegem ca niciodată sufletele noastre să nu cadă în ispita celor ce săvârșesc fără de legi. Și acum, fiule, dă-i sărutarea de nuntă. Să trăiești, boierule. Domnia ta. Bine ai venit, boierule. Bine te-am găsit. Să trăiești, boierule. Ce cu voi? Stâncălie. Iaca, a venit iarna și ne întreabă ce am făcut astăvară. Da. Cam de vrem. Ședeți. Bine ai venit, boierule. Dar voi cum v-ați merit pe aici? Tăiarăm la pădure, boierule. Și mai aveți? Porșirăm. Da. Noroc. Să trăiești, boierule. Mă, ciorpanete, îl bătrân ce mai face? S-a dus de anțărs, boierule. Toți ne ducem. Ei, da. Măcar unii se duc mulțumiți pe lumea elaltă. Că nu le-a fost rău nici pe asta. Păi, dar eu nici nu intrai bine în iarnă și dădui de fundul sacului. De mă, dacă și tu mănânci mult. Ia să nu mănânci dimineața, să săi peste prânz și seara să bei apă. Să vezi atunci cum stă sacul în picere. Mai ciolpănete, mă. Nu ne lasă Iacoana Tincuța să murim de foame, că-i suflet al lui Dumnezeu și ea, nu? E adevărat, nu ne lasă, că nu ne-a lăsat nici până acum. Dar cu ce-ți rămâne din dijmă, nici nu mori, nici nu trăiești. Ia mai leagă cățeaua, bă. Vă de dură-ți drumul la gură ca muierile. Nu-ți fii cu supărare, boierule. Vorbește-i din oală. Cadeaua, mami, la rochea asta numai aripioare îți lipsește și ești ca o pauniță.
Tu pupu să nu-ți fie de ochi. Cu clapunii ce ai făcut? Numai decât e gata. De la Iaza au adus ceva? Nu, că n-a avut timp să spargă copcii în gheață. Iar n-a dormit boierul acasă, azi noapte. Luțu, nu-ți lua nasul la portare. Bine, nu mi-l iau. Dar boierul totuși joacă harbasarul pe lângă hergheleciua, adică din del. Ieși afară, obraznicu. Oh. O vorbă să mai zici și pun să te vadă la scară cu frânghia udă. Ieși! Cine e acolo? Eu, Mandache. Sărutăm mâinile, jupăniță. Ai poruncit să vin. A, da. Ce-ai făcut cu arenda și emoșiei cătească? Chir Margulis zice că nu poate plăti câștigurile din arenda așa cum a fost făgăduiala. Și tu te-ai lăsat dus de nas. Nu-l știi pe cărcotașul de Margulis. Dar ce era să fac? Nu mă pot pune cu el. Dar vrea boierul Iancu să-l poftească aici, ar fi altă socoteală. Altceva? De la o vreme au început să fugă oamenii de pe moșie. Ce le-a venit? Știu eu, că nu poți afla nimic de la nimeni. Și tu n-ai încercat să dai de ei? V-am pus eu oamenii, dar nu le dă de urmă. N-or fi pe moșiile vecinilor? Dar de unde, jupăniță? Că și de acolo auzi că fug. Bine, du-te. N-a că a venit Ciucarlio. Luțu, lasă totul la o parte și fă patul boierului. Cum adică să-l fac? Fă ce-ți poruncesc! Luțu! Uite că a venit și coconașul nostru. Ai de mine că toată noaptea n-am dormit. Am dat în bob căciofii, am dat cu ghiocul căciopății. Înghețași de tot, stăpâne. Bună dimineața. Bună dimineața. Ce-i cu tine de te-ai sculat așa de vreme? Mă luai și eu după tine. Că văd că în casă la noi așa e obiceiul. Te-o fi foame? Nu mi-e. Pic de somn. Du-te și te hotinește. Iancule, știi la ce mă gândi eu? Ce-ar fi să facem o sindrofie? Să chemăm și noi niște musafiri. Ce musafiri? De-al de Izvoranu și Nașa Andronache? Să ne văd în ochi. Trăim între oameni, Iancule. Trebuie să ne avem bine și cu vecinii și cu neamurile. Să mă am bine cu cine? Cu hainiți ăștia de șlicari, care până mai ieri mi-ar fi pus pielea în băț? Iartă și tu, Iancule. Crezi că alții sunt mai buni? Doar nu să ne închidem viața pentru ce a fost odată. Odată cu capul n-am să stau cot la cot cu slugoiului Caragea. Mă gândeam și eu să nu mai trăim ca cocurezii. Că de când am venit aici, nu ne-a trecut nimeni pragul. Dar dacă zici tu... Azi se împlinește anul de când ne-am luat. Dacă vrei tu, cheamă-i. Sărut mâna, voierule! Dăruiește ceva pentru groștuietele ăsta, că o să vă fetesc curafa de două ori pe an. Ia, băi, balaoașeșule! Să-l mâncăm sănătoși! Să-l mâncăm sănătoși! Aferim-o, spăstincuțo! Iar trăi taică tu, iar crește inima să te vadă stăpână la casa ta! Ai, finule, drept am zis? Drept, nașule. Închin pocalul pentru casa voastră! Și mă bucur, fine, Iancule, că ți-a venit minte la cap și ai intrat în rândul lumii. Că și la Sfânta Carte spune... Mai vârtos se bucură păstorul de oaia rătăcită care se întoarce acasă decât de toată turma sa. Să trăiești, Iancule, că am și eu bucurie. De câte ori o să vii la mine, n-o să mai sară inima din piept de frică. Sânge, apă, nu se face. Boierul, tot boier rămâne. Bravo, bravo.
Iancule, psihimu, ia spune tu pe-a dreaptă, că suntem între noi. Chiar ești drept că nu te răpune decât un bal de argint tăiat în patru? Aici așteptați, cântați! La poruncă, jupăniță! Ce puțin verisarie! Ce că-ai făcut felul unei fetișcane! Și proasta s-a spus roat de funia cropotului la biserica din sat! Fugi la Craiova că-l jucăneau țăranii! Hai să trăiască boierul, să mănânce purcelul! Trăiască boierii mari, să dea bal la lăutarii! Trăiască boierii mari, să dea bal la lăutarii! La mine mânul n-a venit la culesul porumbului. Pe virtil l-a bătut de 10 și acum. Au prins cărasără în toații. Hai cum să nu prinză? Dacă-i stiernește, ne trec necola de patinerezi. Și noi stăm cu mâinile în sân. Nu o să-l punem în fiare și să-l trimitem procol la Stambul. Crezi că și anul ăsta nu-i încârdășit cu ea? No, nu mai putea. Ia tăiat bodă cu ori. Mielușa. Care ești, mă? Om bun. Iancule! Iancule! Tot zdravă, Nica Merene. Ei, mă livăni și eu pe lângă copila asta lui Vârlan. Dar tu o duci bine, crezi eu. De elalți știi ceva? Cine mai știe, Iancule? Că după Bâlciu Sfânta Mărie de la Caracal ne-au hăituit ca pe jivine și ne-am împrăștiat ca făina orbilor. Au venit la întâlnire? Toți, Iancule. 3 zile te-au așteptat. Ascultă, Nică Merenă, hai să adunăm cetașii, să fim iar ca înainte. Ce-a fost s-a dus și nu se mai întoarce, Iancule. Dacă vrem noi să întoarcem, facem o ceată mare. Izbim la lumina zilei. Numai o singură ceată poate lovi cu folos. Ceata cea mare, a norodului. Nică Merenă, deschide holul. Bine, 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 măi. Până la prânz trebuie să fiu cu caii la slujerul Tudor. Are nevoie de cât mai mulți cai acum. Chiar începe răscoala? Se adu la apele toate. Nu mai e mult. Nenumerene!
Mică Mirene mi-a spus de la Denica să spui că... Dede Iancule! Măi, trică ce mai crescuș. Rămâi sănătos, Iancule. Mergi sănătos, Negă Mirene. Și cu cine alegem noi, Cătudule? De domn Fanariuț tot o să avem parte. Țăranul tot obidit rămâne. O să pierim de pomană. Chiar dacă ar fi să fie, cum zici tu, avem datoria să încercăm, băiatule. Un neam care nu-și apără ființa nu-i îndridui să-și aibă locul în istorie. Care ziceai, mă, că rămâne negropat? Uite că s-a și aflat cine să-l îngroape. Păi da, că pioarul ăsta era în stare și din groapă să adune oameni pentru zavragiul de Vladimirescu. Cadă la și băga mai adânc. Bine ai venit, boierule. Pune rândașii să-l bușumeze, vine. Aoleu, păi de unde rândași, boierule, că au dat bine cu fugiții? Ce zici? Păi nu vă spusei, parcă a dat strechea ei. Auzi că s-a hăitat cu unică și că a început zurbaua. Nu-ți bag vina, Iancule. Vinovată sunt eu. Mi-am închipuit că... Se duce anul și noi suntem mai străini ca la început. Nu ești făcut pentru o viață liniștită. Eu zic că ar fi mai bine să ne vedem fiecare pe drumul lui. Că așa e chin și pentru unul și pentru altul. Thank you.
Dar noi și ea. Agiță, adună niște vin să vă apus, bine ați venit, e frig afară, a? Să-mi călie! Doamne, ia zi tu, n-avă băiatul. Tudor, Tudor, Tudorelu. Tudor, Tudor, Tudorelu. Dragul mamei voinice. Mă, oameni, ce faceți? Mă, fiți cu grijă, mă, voi nu vedeți că s-ar năuți aici, ce vi s-a urât cu binele? Ce treabă avem noi cu ei? Ei își beau vinul lor, noi bem vinul nostru. Tudor, Tudor, Tudorelu. Trebuie să-i luăm într-o bacă. Dragul mamei voinicelu. Ce vă găsim, au pincarilor? Ia uite la ei, altul nu mai știți? Ia auziți, băi oameni, hai să-i facem pe plac jupânului. Că bine zisești, mă! Hai să-i facem pe plac jupânului. N-ați auzit de un jian, de un jian și de un oltan, trece oltul năpristan, fără teamă de dușman. Floricică și-o lalea, toți boierii se temea, până la vodă Caragea, până la vodă Caragea, măi. Păi când jianu poruncea, când jianu poruncea, scoate-ți boieri galbenii, ca jupuii săracii, să-li dau eu înapoi, să-și cumpere var și boi, să-și cumpere var și boi, măi. Păi frunzuliță și-o lalea, toți boierii se temea, până la vodă Caragea, când jianu poruncea, păi când jianu poruncea, măi. Oaie verde m-a tostat, jianu o mic l-a stat, multe conaci a călcat, groaza-n boier de-a băgat. Domnia cât mai curând... Pe cum ne puse vorba, mă? Mi s-a făcut doar de peciul spravnicie, ha? Ia vezi tu, bă, ce are mălacul ăsta de nu-i place cântecul? Așa că bine zici. De ce nu-i fi plăcând? Smirna, mă! Ești tâlhar de al jianului. Scoală! Dă-te prins! Cura! Ce cași gura, bă? N-auzi-și porunca. Satele și să se ridice cu mic cu mare, care are arme cu arme, care nu cu furci și topoare. Adunați-vă sub steagul lui Tudor în oastea izbăvirii, că a venit vremea, un rău să-i pierdem pe răi. Oameni buni, dați vorbă dintr-unul într-altul să afle satele și să se ridice cu mic cu mare, care are arme cu arme, care nu cu furci și topoare. Adunați-vă sub steagul lui Tudor în oastea izbăvirii, că a venit vremea, cu rău, să-i pierdem pe răi!
Oameni buni, dați vorbă dintr-un într-altul să afle satele, să se ridice cu mic, cu mare, care are arme cu arme, care nu cu furci și topoare. Adunați-vă sub steagul lui Tudor în oastea izbăririi, că a venit vremea cu rău să-i pierdem pe răi. Yeah.